La 22 de ani știam totul despre bani. Credeam eu. Iată prețul ignoranței mele. La 22 de ani tocmai terminasem facultatea. Primul salariu, 2800 de lei românești, mă simțeam bogat. Am cheltuit tot primul salariu în primele 10 zile. Al doilea, la fel. La 25 ani aveam economii zero, un card de credit și convingerea că voi economisi de luna viitoare. Dacă m-aș putea întoarce și vorbi cu mine la 22 de ani, iată exact ce mi-aș spune. 0, 30 minus 2, 30. Dacă la 22 de ani aș fi investit 300 de lei românești pe lună, însă pe 500, la 55 de ani aș fi avut aproximativ 8 milioane RON, nu am făcut-o până la 28 ani. Prețul celor 6 ani de amânare, aproximativ 1,4 milioane RON. Nu exagerez, e matematica dobânzii compuse. Și e irreversibilă. Acea nu se întorc. 2, 30 minus 4, 0, 0. La 23 ani mi-am luat telefon în rate. La 24, laptop în rate. La 25, vacanță pe credit. Toate lucruri care acum nu mai există sau nu mai valorează nimic. Regula pe care mi-aș fi dorit să o știu: împrumuta numai pentru active care cresc în valoare sau generează venit, imobil, educație productivă. Niciodată pentru consum. 400530. Am petrecut 4 ani la facultate. Am studiat subiecte importante. Dar nimeni nu m-a învățat ce e un ETF, ce e dobânda compusă, cum funcționează un credit ipotecar, cum funcționează impozitarea veniturilor. Aceste lucruri afectează fiecare zi din viața mea de adult. Și le-am învățat pe cont propriu, din cărți și YouTube, după facultate. Lecția 4. Salariul e punctul de start, nu destinația. 530700. La 22 ani credeam că dacă câștig mai mult, toate problemele financiare dispar. M-am înșelat. Colegii mei care câștigau 7,000,8,000 RON pe lună aveau aceleași probleme financiare ca și mine la 3000. Cheltuiau pur și simplu mai mult. Salariul e un instrument. Nu e scopul. Lecția 5. Construiește relații, nu lucruri. 700830. Cea mai bună decizie financiară pe care am luat-o la 26 ani nu a fost o investiție. A fost să intru într-o comunitate de oameni care vorbeau serios despre bani, investiții și independență financiară. Mediul tău social influențează mai mult cheltuielile decât orice aplicație de bugetare. Dacă prietenii tăi cheltuiesc impulsiv, vei cheltui impulsiv. Dacă prietenii tăi investesc, vei investi. Dacă ai sub 25 de ani și vizionezi asta, ești exact în locul potrivit la momentul potrivit. Fiecare an contează enorm. Dacă ai 35-40 și te gândești că e prea târziu, nu e. Cel mai bun moment era acum 10 ani. Al doilea cel mai bun moment e acum. Ce lecție din lista asta ai fi vrut să o știi mai devreme? Scrie în comentarii. Și dacă videoul ăsta a rezonat cu tine, abonează-te. Fac asta pentru cei care vor să schimbe traseul financiar, indiferent de la ce punct pornesc. Shot tipe, outro motivant. Animation stile, cinematic, silhouette. Camera movement, slow zoom out. Color palet, auriu, răsărit. Music cue, outro emotiv, motivant.